Ryan Visual e altceva. E simplu fapt că noi venim cu o altă abordare. A început din nevoia de a veni cu ceva nou, de a oferi un stil de viață consumatorilor vizuali, fiindcă am observat în ultimii ani de zile această abundență în social media de fotografii, de imagistică, de videouri, în toate rețelele astea de socializare și plus un flux imens de oameni de imagine, sunt sub medie. Pare rău să o zic, dar sunt sub medie. Și de aici eu cu Ștefan, împreună cu Ștefan, am ales să creăm, nu să ne rezumăm doar la partea vizuală. O să facem pe viitor, asta intenționăm, să acoperim cât mai multe arii din domeniul artistic. Și pentru mine e ceva nou, nu am investit practic imaginea mea, imaginea lui Ștefan Lupu, într-un singur concept, în Ryan Visual. Pentru mine înseamnă un stil de viață. Asta încercăm noi să facem la Ryan Visual. Să vindem un stil de viață, să promovăm un stil de viață și mai apoi să-l vindem.